Dragi prieteni, a venit clipa să mă țin de cuvânt și să încep acea serie de materiale în care să vă prezint modul în care folosesc aparatele de fotografiat Olympus pentru a realiza fotografiile pe care le admirați pe contul meu de Facebook. Haideți să vă arăt cum voi face să ajung la rezultatul pe care îl doream. Am alimentat acest aparat și nu a funcționat pentru că nici măcar nu era setat corect. Pentru a seta corect, intru în meniu la D4, modul USB, implicit vine pe auto. Mai jos, stocare, vă duceți jos la USB PD, Power Delivery. Selectăm USB Power Delivery. Ok. Acum aparatul este setat pentru a primi curent de la un device extern care poate să-i livreze suficientă energie pentru a funcționa și am permite mie să îl folosesc pornit, adică nu doar oprit. Am setat Power Delivery, pun mufa USB-C în aparat, același răspuns. Un moment, nu va funcționa. Am stat degeaba. Am zis că nu este bun cablu. Am schimbat cablu. Am pus un cablu de calitate mai bună. Și un moment. Și un moment și momentul s-a întins, chiar s-a oprit, a revenit, văd iconița cu bateria în stânga sus. Deci nu-mi livrează suficientă energie. Ok. Nici asta nu funcționează. Bun. Apoi am aflat că ar trebui să folosesc mufa USB-C din bateria externă. Dar am zis, hai să fac totuși teste cu o baterie mult mai puternică. Aceasta de 5000, care din păcate are 4 mufe, două pe care îmi livrează 1 amper și jumătate și două care îmi livrează 2,4 amperi. Același rezultat. Un moment și inutil. Ok. Deci, folosind un cablu USB-A la USB-C cu toate mufele din generația actuală USB-A, nu am un device care să aibă USB-A din ultima generație, gen USB-A 3.1, generația 2, care poate fi setată să ofere Power Delivery. Eu știu că la momentul acesta USB-C este singurul capabil, sau era singurul capabil, să ofere energie suficientă pentru a alimenta acest aparat. Și am pus un cablu USB-C în mufa USB-C de la bateria externă și în mufa aparatului. Un moment și îmi spune, deci avem alt mesaj deja. 9V, 2A. Deci, mufa aceasta USB-C îmi livrează și tensiunea de 9V, nu numai tensiunea de 5V, cum îmi livra USB-A. Am și 9V și 12, mă rog, 9V și 20V chiar. 9V, 2A, dar citind prospectul, știu că trebuie să primesc 3A ca să pot activa aparatul și să-l folosesc cu baterie externă la fotografiat, nu doar la încărcat bateria internă. Astfel că am încercat mai multe baterii externe cu USB-C și singura de pe piață care a funcționat cum trebuie a fost
un model numit Anker, modelul de la Anker 26800PD, Power Delivery. Aici funcționează și stați așa că vă mai arăt odată ce s-a întâmplat pe ecranul afișajului aparatului. Deci a apărut un moment 9V 3A și deja meniul aparatului este puțin diferit. În sensul sau afișajul aparatului îmi oferă o imagine puțin diferit. Lipsește iconița bateriei din colțul din stânga sus. Ceea ce înseamnă că aparatul meu funcționează acum cu energie din acest powerbank, din această baterie externă de 26.000 de miliamperi. Cred că e suficientă pentru orice iarnă, oricât de grea, oricât de rece și oricât de lungă. Și în sfârșit am găsit o soluție viabilă la problema mea. Din păcate, trebuie să mergeți pe acest model sau să căutați modele care oferă Power Delivery. Nu Qualcomm 3, nu Qualcomm 2, nu altă variantă. Power Delivery. 3 amperi la 9 volți. Dacă găsiți, am înțeles că mai sunt câteva modele, câțiva producători care mai fac așa ceva, dar eu nu am găsit pe piața noastră și singurul produs din România pe care îl puteam cumpăra din România rapid a fost modelul acesta de la Anker, de care sunt foarte, foarte mulțumit. Și cu asta am rezolvat o mare, mare, mare problemă pe care o aveam în momentul în care fotografiam iarna sau în momentul în care făceam timelapse-uri cu timp foarte lungi, cu un număr foarte mare de fotografii. Bun, voi încheia acest capitol, dar vă voi mai arăta încă o dată în meniu ce trebuie să faceți. Observați că acum s-a dezactivat din meniu mod USB. Scot cablul și acum s-a activat. Trebuie să setați la D4 mod USB, USB PD, nu auto. Și în momentul în care eu alimentez, pun mufa în aparat, un moment, 9V, 3A, aparatul funcționează, e perfect funcțional, deci am acum sursă de energie externă folosibilă în timp ce aparatul meu funcționează. Bun, vă las acum și pregătesc un alt material în care voi aborda un alt subiect care sper să fie la fel de interesant.